Tensiunea a ajuns la un punct de fierbere absolut, iar episodul 102 din Casa Iubirii nu mai este un simplu reality show, ci s-a transformat într-un veritabil thriller psihologic și o anchetă demnă de cele mai tari filme de investigații. Bine ați revenit, dragi prieteni, la cel mai vast, profund și detaliat maraton analitic pe care l-am conceput vreodată. Astăzi deschidem o nouă serie epică de 3 scripturi uriașe pentru a diseca secundă cu secundă un episod care va rămâne în istoria televiziunii românești. Dacă ați crezut că Danciu a fost pus la pământ de dovezile anterioare, pregătiți-vă să asistați la cel mai machiavelic contraatac al său, la reducerea la tăcere a martorilor, la scuze care insultă inteligența națională și, în paralel, la prăbușirea dramatică a unui alt cuplu din casă, măcinat de frici și insecurități masculine. Pentru a înțelege dimensiunea dezastrului emoțional, trebuie să începem cu epilogul dureros, dar absolut necesar, al relației dintre Carolina și Danciu. Suntem martorii ultimei camere roșii. După tot valul de dovezi, după pozele identice, după umilința publică, Danciu adoptă o postură de orăceală care îți îngheață sângele în vene. Întrebat direct dacă simte vreo urmă de remușcare, el privește impasibil și aruncă o sentință halucinantă. Nu am motiv să mă simt vinovat. Vă dați seama de gravitatea acestei afirmații? Un om prins cu dovezi, cu mesaje și coincidențe uriașe, susține că acuzațiile sunt complet nefondate și că nu au loc în emisiune. Pentru Carolina, această lipsă totală de empatie a fost declicul final. Ea a realizat că omul din fața ei nu doar că a jucat teatru, dar este complet deconectat de suferința pe care a provocat-o. Ea a pus punct definitiv acestei șarade toxice, verbalizând eliberarea ei. Nu consider că a fost sincer cu mine pe final, am zis că ok, ultima noastră cameră roșie, să fie ultima îmbrățișare, să fie bine, să fim bine separat. Această decizie este o victorie uriașă pentru sănătatea ei mentală. Carolina a refuzat să mai fie victima unui bărbat care se joacă cu mintea ei, alegând să plece cu demnitate dintr-o interacțiune care oricum a fost o minciună de la bun început. Dar țineți-vă bine, pentru că imediat după această despărțire oficială, Carolina aruncă bomba care a paralizat întreaga casă. Danciu nu a stat degeaba în tot acest timp. El a acționat în umbră, în culise, departe de camerele de filmat. Carolina dezvăluie cu voce tremurândă că a primit ultimele mesaje de la persoana misterioasă care a furnizat informațiile. Iar conținutul acestor mesaje este de-a dreptul terifiant. Carolina, nu mai pot să-ți dau nicio informație, sursa mea nu mai vorbește, s-a întâmplat ceva pentru că îi este foarte, foarte frică să nu fie descoperită. Da, ați auzit perfect. Danciu a reușit să afle cine este cârtița din anturajul lui, a aflat cine scurgea informațiile și a redus persoana la tăcere. Mesajul continuă într-o notă dramatică, care arată nivelul de presiune la care s-a ajuns în exteriorul emisiunii. S-a văzut cu Danciu în weekend. Eu nu mai am ce face, s-a închis ușa, mai încerc, dar nu cred că iese ceva, nu mai am intrare. Danciu s-a prins că cineva dă informații din anturajul lui. Această dezvăluire transformă complet situația dintr-o simplă idilă ascunsă într-o operațiune de mușamalizare de proporții. Danciu a profitat de weekend pentru a face curățenie în propriul anturaj, pentru a intimida sau a convinge persoana respectivă să nu mai trimită absolut nicio dovadă. Această acțiune de reducere la tăcere a martorului este paradoxal cea mai mare dovadă a vinovăției sale. Un om nevinovat nu are de ce să închidă gura nimănui pentru că nu are nimic de ascuns. Dar Danciu știa că dacă acele poze cu fața amantei sale ar fi ajuns pe ecrane, ar fi fost descalificat pe loc. Pus în fața acestei dezvăluiri, citite chiar de doamna Andreea Mantea, Danciu continuă să joace rolul amnezicului. A susținut senin că el habar n-are cine trimite mesajele. Dar internetul nu uită. Fetele din casă l-au taxat imediat, amintindu-i că el însuși postase pe TikTok și apoi ștersese rapid un mesaj extrem de agresiv la adresa unui prieten trădător. Te-am crezut prieten, dar nu ești șarpe. Această postare, ștearsă în grabă, dovedește clar că el a identificat trădătorul din anturajul său și a acționat în consecință pentru a opri scurgerea de imagini și dovezi.
Dar înainte de a trece la masterclassul de investigație pe care doamna Andreea Mantea l-a pregătit pentru Danciu pe ecranul din platou, trebuie să facem o scurtă pauză pentru a analiza o altă dramă psihologică uriașă care se consumă în casă. Trecem la dinamica prăbușită dintre Andra și Georges. Acest cuplu ne oferă o lecție dură despre polaritate, atracție și masculinitate toxică ascunsă sub masca timidității. Andra, o femeie puternică, asumată și plină de viață, a ajuns la capătul puterilor. A mărturisit deschis că s-a săturat să tragă ea de interacțiune, simțind că Georges este complet apatic. Cuvintele pe care Andra le folosește pentru a descrie interacțiunea lor sunt devastatoare pentru orice bărbat. Interacțiune seacă, monotonă, lipsită de sare și piper. Ea își dorește, în mod natural, un bărbat cu inițiativă, un bărbat asumat, un bărbat care să o conducă, să fie mai hotărât, mai direct. Dar ce primește în schimb? Întrebat de doamna Andreea Mantea de ce este atât de rezervat, Georges a oferit o scuză care a declanșat hohote de râs nervos în rândul telespectatorilor și care i-a distrus instantaneu orice urmă de atracție în ochii Andrei. El a declarat, cu o sinceritate umilitoare: "Așa am fost toată viața mea, cum mai leșinat de fel, mai leșinat, mai neenergic și mai liniștit. Vă dați seama ce înseamnă ca un bărbat tânăr, aflat într-o competiție de dating, să se descrie singur drept leșinat? Este un act de autosabotare emoțională fără precedent. Mai mult, el recunoaște că este terifiat de Andra. Spune că emoția pe care o simte în preajma ei este paralizantă, ca atunci când ești la școală și ești scos în față și trebuie să răspunzi și nu știi, încremenești." Această comparație arată o dinamică profesor-elev complet nesănătoasă, în care George o vede pe Andra ca pe o autoritate supremă care îl pedepsește dacă greșește. Un alt concurent a oferit cea mai bună metaforă pentru a descrie blocajul lui George. "Eu cred că știu, o fi ca și cum vezi o mașină scumpă și ți-e frică să o atingi." Aici este cheia întregului eșec. Georges o vede pe Andra prea bună pentru el. O vede ca pe o femeie prea frumoasă, prea puternică, o mașină scumpă, pe care el simte că nu și-o permite emoțional. Iar această frică de eșec îl paralizează complet. Andra a simțit această frică. A simțit că el calcă pe cioburi în preajma ei. Și cel mai trist este că băieții din casă, în loc să-i spună lui George să se comporte ca un bărbat asumat, o acuză pe Andra că nu îi oferă un manual de instrucțiuni clar. Îi spun că Andra ar fi trebuit să îl învețe cum să o surprindă, dar atracția nu se negociază și nu se predă la tablă. Andra nu vrea să fie mama lui George, vrea să fie iubita lui. Vrea un bărbat care să ia inițiativa, nu un copil timid care cere voie să facă un pas. Această relație a ajuns într-un punct mort, iar cuvintele lui George confirmă că nu este dispus să își schimbe natura leșinată pentru a salva interacțiunea. Dar să lăsăm dramele de comunicare și să ne întoarcem la procesul secolului. Doamna Andreea Mantea, sătulă de minciunile cusute cu ață albă, a pregătit ecranul din platou pentru a diseca, alături de toată țara, pozele care îl incriminează pe Danciu. Aici asistăm la prăbușirea finală a iluziilor și la o scuză care a jignit intelectul fiecărui român care a privit această emisiune. Încercând disperat să își susțină alibiul conform căruia a fost în Spania cu 2 prieteni, Danciu a fost rugat să aducă poze cu acei prieteni. Ce a adus pe ecran? Niște poze complet irelevante cu niște peisaje, o statuie, niște obiective turistice, fără ca absolut niciun om să apară în ele. Când doamna Andreea Mantea, vizibil ironică, a întrebat unde sunt dovezile cu prietenii, Danciu a aruncat o scuză halucinantă. A susținut că doar unul dintre ei i-a trimis aceste peisaje, în timp ce celălalt prieten, atenție maximă, și-a resetat telefonul și habar n-am ce a făcut, cred că nu mai are nicio poză. Este de-a dreptul ilar. Fix prietenul care reprezenta alibiul principal și-a pierdut toate datele din telefon exact în momentul în care Danciu trebuia să-și demonstreze nevinovăția la TV. Dar doamna Andreea Mantea, cu o rigoare de detectiv profesionist, nu l-a lăsat să scape atât de ușor și i-a dat șahmat.
Prezentatoarea i-a amintit un detaliu tehnic banal pe care Danciu, în disperarea lui, l-a uitat. Păi și dacă a fost, poate să ne aducă dovada rezervării apartamentului? Se trimite pe mail. Iosif a zis, chiar dacă schimbi telefonul, ai adresa de mail. Bam! Lovitură încasată în plin. Danciu s-a blocat complet. A realizat că minciuna lui nu are nicio susținere în era digitală, cazările la hotel nu dispar odată cu resetarea unui telefon de plastic, ele rămân stocate în căsuța de e-mail. Faptul că el nu poate aduce o simplă captură de ecran de pe e-mail cu o rezervare de cazare pentru 3 băieți demonstrează fără echivoc că el nu a stat la niciun hotel. El a locuit în acea perioadă direct în casa amantei sale din Madrid. Mai mult decât atât, analiza pe ecran a scos la iveală detaliul care l-a lăsat pe Danciu transpirat și fără oxigen. Privind atent pe ecran la reflexia din geamul din spatele lui Danciu, în poza de pe terasa din Madrid, toți concurenții și doamna Mantea au observat clar silueta. Deși el a negat disperat, doamna Mantea a confirmat. Aici putem vedea într-adevăr capul unei fete. Ce vedeți voi este capul fetei de la frunte în sus și jos de tot. Se văd camerele telefonului. O fată stătea chiar în fața lui și îi făcea poze pentru Instagram. Pus în fața acestei constatări, Danciu a dat-o din nou la întors, bâlbâindu-se că probabil era o fată la masa din spate. Dar fetele au amintit imediat că acea fată misterioasă este chiar donatoarea fidelă de pe TikTok-ul lui Danciu, fata căreia el îi dădea like-uri. A recunoscut sec că îi cunoaște tatuajul, dar a continuat să nege orice implicare emoțională, numind totul o coincidență nefericită, o coincidență în care o fată din Spania merge la aceeași terasă, se pozează cu aceeași frapieră și aceeași sticlă așezată exact la fel, iar apoi el îi mai dă și like pe 7 martie. Dragi prieteni, suntem martorii unui teatru absurd. Danciu a redus sursele la tăcere, minte cu o nerușinare cronică privind ecranul în față și joacă pe degete o întreagă emisiune. Iar George, în tabăra opusă a lipsei de masculinitate, abandonează lupta pentru Andra, declarându-se prea leșinat pentru a face față unei femei adevărate. Dar credeți că am terminat? Credeți că Danciu a scăpat doar cu atât? Nici pe departe. Pregătiți-vă pentru scriptul numărul 2 din această serie, pentru că doamna Andreea Mantea tocmai a observat ceva în pozele acelea pe care niciunul dintre noi, nici măcar fetele, nu îl văzuseră inițial. Un detaliu pe cer, un detaliu lăsat de o aeronavă care dovedește matematic, științific și vizual că Danciu și amanta din Madrid se aflau la masă în exact aceeași secundă. Iar pentru ca apocalipsa să fie completă, doamna Mantea a pus mâna pe telefonul ei personal și a sunat-o pe fata din Madrid în direct. Nu închideți absolut deloc acest clip, nu vă mișcați de pe scaune. Faceți click imediat pe partea a doua a acestui maraton, scriptul 2, pentru a asista la apelul telefonic care a tăiat respirația tuturor. Răspunde amanta din Madrid în direct? Confirmă ea relația?